Hristos a înviat din vechiul Constantinopol, vechiul Bizanț, da, Istanbulul de astăzi, primul loc de pelerinaj unde ne-am oprit să ne închinăm alături de grupul de pelerini români veniți prin agenția de pelerinaj Basilica Trevă la Patriarhiei Române, este Biserica Vlaherne. După o noapte de călătorie, dimineața ne-a surprins în Constantinopol, astăzi Istanbul, cea mai mare concentrare urbană a Turciei și singurul megalopolis din lume întins pe două continente. Primul loc de pelerinaj, Biserica Vlaherne, cel mai cunoscut și important lăcaș închinat Maicii Domnului din întreaga capitală a Bizanțului, după Catedrala Sfânta Sofia. Această biserică a rămas vie în conștiința credincioșilor din toată lumea creștină, prin tradițiile care au la bază intervenția în chip minunat a Maicii Domnului. Prima dintre ele povestește că cel mai cunoscut și important eveniment istoric a avut loc în anul 626. Bine ați venit! Ne aflăm în Biserica Vlaherne, biserică unde în anul 626 s-a petrecut minunea când împăratul Heraclie, fiind plecat în afara cetății Constantinopole cu armatele, avarii au asediat cetatea, iar în urma rugăciunilor pe care le-a făcut patriarhul Serghie cu toți locuitorii cetății, au luat icoana făcătoare de minuni a Maicii Domnului din Biserica Vlaherne, care, icoană care prin tradiție era pictată de Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, s-a mers în pelerinaj pe zidul cetății, iar apoi avarii au fost învinși foarte ușor. Datorită acestei minuni puse pe seama Maicii Domnului, aici, la Biserica din Vlaherne, s-a scris imnul acatist al Maicii Domnului. O să moment important în istoria acestei biserici este în anul 740. Cu toții ne amintim de la sărbătoarea Sfântului Marelui Mucenic Dimitrie că pe lângă troparul Sfântului Dimitrie se mai cântă încă un tropar al cutremurului numit. Acest tropar amintește de un cutremur foarte mare care a avut loc în anul 740 în cetatea Constantinopole. Iar acest cutremur a încetat după ce locuitorii cetății au venit să se roage în biserica din Vlaherne. După anul 740 avem o mențiune în secolul IX că în timpul perioadei iconoclaste toate picturile din Sfânta Biserică au fost distruse. În anul 911 s-a petrecut o altă minune importantă și anume acoperământul Maicii Domnului. Aici, în secolul al VII-lea, Maica Domnului avea să apere cetatea Constantinopolului împotriva asediului de către avari.
tot aici, în secolul al X-lea, cetatea Constantinopolului era din nou asediată de cotropitori. Alături de creștini, în biserică, erau prezenți Sfântul Andrei cel Nebun întru Hristos împreună cu ucenicul său Epifanie, viitorul patriarh al Constantinopolului. În timp ce stăteau aici și participau la priveghere, cei doi au văzut-o pe Maica Domnului împreună cu Sfântul Ioan Botezătorul și Sfântul Ioan Evanghelistul în biserică. Minunea cu acoperământul Maicii Domnului s-a petrecut în timpul împăratului Leon cel Înțelept. Ne amintim când citim acatistul acoperământului Maicii Domnului că se menționează că Maica Domnului s-a arătat în biserica din Vlahernei. Ei bine, ne aflăm în locul unde s-a arătat Maica Domnului și a scos acoperământul de pe cap și apoi l-a întins asupra bisericii și apoi asupra întregii cetăți, apărând cetatea de asediatorii care doreau să intre în cetatea Constantinopole. Cei care au văzut prima dată minune au fost Sfântul Andrei cel Nebun după Hristos și Sfântul Epifanie, viitor patriarh al Constantinopolului. Aceștia se rugau în Sfânta Biserică și au văzut-o pe Maica Domnului cum a venit și și-a scos acoperământul și apoi l-a întins asupra oamenilor și asupra cetății. Arătarea Maicii Domnului credincioșilor care se aflau în Biserica Panagia din Vlaherne se găsește relatată în viața Sfântului Andrei, cel Nebun pentru Hristos, și în cea a ucenicului său Epifanie. Văzând-o pe Sfânta Fecioară, fericitul a zis către Epifanie, ucenicul său: oare o vezi pe împărăteasa și doamna tuturor? Iar el a răspuns: o văd, Sfinte Părinte, și mă înspăimânt. Ca și Sfânta Sofia, această biserică a fost un centru de rezistență ortodoxă, unde în fiecare vineri se oficia o priveghere dedicată icoanei făcătoare de minune a Maicii Domnului. Este o icoană, o copie după icoana despre care v-am zis că a fost pictată de Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, icoană care s-a pierdut, dar se păstrează această copie din secolul XVI. De asemenea, este și o altă tradiție care spune că această icoană ar data din secolul IV, ea fiind făcută din ceară și din cenușa mai multor martiri. Chipul icoanei a fost distrus în timpul evenimentelor din anul 1955, iar aici, la această icoană, credincioșii care vin și se roagă pleacă mângâiați sufletește de fiecare dată. Primele mențiuni despre biserica din Vlaherne le avem că a fost construită de împărăteasa Cezara Augusta între anii 450-453, soția împăratului Marcian. Biserica a fost terminată și înfrumusețată mai departe de către împăratul Leon I, care a adăugat fântâna pentru aghiasmă și baia sfințită, locul cu apă binecuvântată al izvorului. După incendiul din 1434 și căderea Constantinopolului, nimic nu a mai rămas din biserica bogată și faimoasă de odinioară, cu excepția izvorului sfânt. Iar pe acest loc a rămas doar izvorul pe care îl vedeți aici în partea stângă, este izvor de unde credincioșii creștinii vin și iau aghiasmă, rugându-se Maicii Domnului și primind răspuns rugăciunilor lor. First, I must say for the Romanian people, Hristos a înviat, with your language. Inside is the Holy Spring of Virgin Mary. The Holy Spring is still from the first church, from 451, and the water came from three rocks, drops by drops, like the tears
who came from the east. Actuala biserică în care ne aflăm acum este construită în anul 1867. Până în anul 1867, terenul vechii biserici Vlaherne a fost în proprietatea Imperiului Otoman. Locul a rămas în posesia otomană până în anul 1867, când a fost cumpărat de breasla cojocarilor ortodoxi care au construit o biserică mică peste izvor. Excavări viitoare în jurul Bisericii Maicii Domnului ar putea contribui la descoperirea ruinelor marii biserici bizantine. În fiecare an, aici la biserica din Vlaherne, se celebrează și hramul acoperământului Maicii Domnului. Iar de 2 ani încoace, cu binecuvântarea sanctității sale Bartolomeu I, pe 1 octombrie s-a slujit Sfânta Liturghie și în limba română pentru pelerinii români care au venit să se roage în acest loc de o încărcătură spirituală deosebită. Hristos a înviat! Acum să mergeți să vă închinați, puteți să luați și aghiazmă, fiind aici în locul unde s-a petrecut minunea cu acoperământul Maicii Domnului, puteți să gustați câte puțin aghiazmă. Poftiți să vă închinați! În prezent, Biserica Vlaherne aparține Patriarhiei Ecumenice, alături de Biserica Izvorul Tămăduirii și Biserica Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, care a devenit sediul Patriarhiei Ecumenice începând cu secolul al XV-lea.